Auto-identifică, cere acceptul, să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe Gabriela. M-am transpus lângă ea în cameră. Acolo m-a dus când am căutat-o. Și la un moment dat era nerăbdătoare. M-a prins de mână și am mers într-o chestie, cum să spun, ca într-o altă cameră, dar ei... E o chestie blocată aici. Mi-a arătat anul 1531, mi-a arătat o zonă din Italia, Envie. Am văzut că scrie pe o pancardă acolo, foarte multe case din pietre, multe case din pietre. Casa din spatele ei, un drum pietruit, mare. De fapt nu e pietruit, e de ăsta de țară, nisipos. În spate, ea era cu o boceluță strânsă, Așa. câteva lucruri pe spate, vis-a-vis de casă, peste drum, stătea în fund. Ceea ce am remarcat la ea e că mi s-a părut inițial foarte grasă din față, cu niște picioare foarte subțiri, dar ea de fapt era gravidă. Și în spatele ei auzeam foarte multe trântituri, bușituri, certuri. Și la un moment dat e o amintire înghețată, o parte din ei este înghețată acolo, n-a putut să treacă peste chestia asta. A fost alungată din casă de către tată pentru că erau foarte mulți copii în casa respectivă. Ea era destul de mare, era printre puținii din casa aia care munceau. Dar bineînțeles că ducându-se la muncă fusese violată, a fost rușine i-a fost rușine să povestească că a fost violată, a văzut că rămâne, și-a dat seama că a rămas însărcinată, în fine, până la urmă a trimis-o la muncă până la termen, cum ar veni, și în momentul când tatăl ei s-a îmbătat și a văzut că a rămas însărcinată, e ceva de genul, vor fi încă 2 guri în plus la masă, adică ea deja era o gură în plus la masă, mai venea și un copil, a dat-o afară. Faza e că fata e destul de mică, are în jur de 15 ani și îi spun, eu zic, ok, dar de ce e înghețat aici pe marginea drumului cu boceluța în spate? Și zice că oricum din cauza șocului și din cauza fricii că a fost dat afară din casă și că nu știe ce o așteaptă, a fost chiar perioada, i-a venit sorocul, spune. Dar faza e că moare acolo pentru că nu poate să nască, nu poate să se dilate ca să nască. Bun. Deci de acolo îi vin toate problemele. Uite, tatăl din viața actuală se regăsește în viața actuală, din viața Și de atunci? frații și părinții. Și părinții și? Frații. Și frații. Bine. Ești de acord, Gabriela, să chemăm toate contractele, să scap de aceste Da. scenarii pe care ți le-au regizat alții, ca să te eliberezi acum pentru totdeauna de aceste suferințe și aceste programe ale lor. Da. Și hai, Amalia, să chemăm toate entitățile, te pronunți și tu în gând, Gabriela, toate entitățile să vină acum în fața voastră cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, că dorești să le cunoști, să le înțelegi. Și cât număr până la 3, toți vor apărea în fața voastră cu toate aceste contracte. 1, 2, 3. Acum au venit absolut toți. Iahve, Dracos. Primul om și percep în jur de 15 reptilieni și vreo 4 draconieni. Toți au contract pe alungare, pe supunere, pe neputință, pe oboseală, pe tensiune, pe rupere, pe amărăciune, pierdere, descompletare, dezmembrare, dezastru, iar alungare, dezmoștenire, îndepărtare, neapropiere, distanță, iar supunere, îngenunchiere, sclavie, foame, durere,
sacrificiu, autojudecată, nesupunere și Matrix. Uite-te puțin la ea înainte să rupem contractele, Amalia, și vezi câtă energie a sufletului are ea acum. 22. Ai înțeles, Gabriela, de unde veneau toate suferințele tale, toate programele. Pentru că ei te-au convins să experimentezi aceste emoții de suferință, ca să-i hrănești pe ei. Un foc purificator și acum îți creezi, Gabriela, îți imaginezi un foc purificator de frecvență corespunzătoare pentru a arde toate aceste contracte prin care ai fost înșelată și determinată să experimentezi, cu voie sau fără voie, nu contează. Tu alegi acum să elimini toate aceste programe și când număr până la 3, le dai comandă să ardă în focul purificator de scoarță absolut toate. Inclusiv cele de botez, Amalia, da, tu știi, de botez, de cununie, absolut toate, făcute din toate viețile până în clipa de față. Și recuperează energia de peste tot, arde, distruge, destructurează, anihilează toate ritualurile din toate timpurile până în clipa de față, tot ce e legat de concepte greșite, religii și alte aberații. 1, 2, 3. Acum, în focul purificator. Da. Au plecat toți? Bun. Hai să vedem ce au lăsat în corpul ei, Amalia, să-i faci o scanare. Toate implanturile, programele, emoțiile, blocajele. Are la gât o bandană de fier. Îi blochează vorbirea, comunicarea. Dar totodată o împiedică și să respire foarte bine, foarte strânsă de jur împrejurul gâtului. Are la cap ca o bentiță, dar cum să spun, de asta așa, cam cum poartă atleții, tot așa de jur împrejurul capului și a frunții, tot lată. Îi blochează și intuiția și vederea în fizic și vederea astrală, cum ar veni. Asta îi provoca și tensiune, durerea aia care o simțea la tâmple, ca și când îi se congestiona capul câteodată, tot de la asta venea. Conexiunea la sursa falsă. Conectată la calculatorul central. Vezi dacă are clone, dacă a făcut experimente pe ea. Își ia energia toată de acolo. Are pe sânul drept, în sânul drept. Are un implant în formă de sferă. Asta îndepărtează foarte mult oamenii de ea. E ca și când îi inhibă energia feminină, ca și când îi inhibă maternitatea. Aș zice că e unul dintre cauzele pentru care copiii ei intră în depresie. Are la inimă un papirus în care scrie, când îl desfac, tot ce intră aici e greșit, tot ce iese de aici e un eșec. Acum l-a ars. De acolo și senzația aia de strângere, de apăsare a inimii în momentul când simțea emoții puternice. Tot îmi vine să zic că, știi că de obicei emoțiile astea, ok, în mod normal se simt în inimă, dar nouă ne dă senzația că majoritatea le simțim în stomac. Ai văzut că se zice că se strânge stomacul. La ea era invers, ea chiar le simțea în inimă, în piept. Are la pancreas insuficiență de culoare, citesc.
tradus ar fi insuficiență de vibrație de vibrație a iubirii, a dulceții, a căldurii în viața ei, în realitatea ei, de fapt. Fiecare vibrație are o culoare, da? Da. Are la ambirinichi, cum ar veni, parcă ar fi două implanturi în formă de urechi în rinichii ei. Asta o țin pe loc, traduce spiritul meu. E ca și când n-a făcut și nici nu face nimic pentru ea. Ea tot timpul face pentru alții, ea tot timpul își face frică de viitor pentru alții, ea tot timpul se gândește la alții. Implanturile astea o împiedică să se pună în prim plan. Are la spate, fix între omoplați, un ciorchine de larve astrale. Asta e o altă cauză pentru care ea respiră greu. Ca și când o ține tot timpul în tensiune, în oboseală, dar și în stigmatizare. Și e învelită de o poșghiță pe care îmi scrie umilință pe spate. Mă duce acum la cordoane, 4 cordoane. Un singur fetuș în interiorul ei. E copilul de atunci. Acolo a rămas. De acolo senzația de balonare, de acolo senzația aia că îi mișcă ceva prin burtă câteodată și ea credea că e aer. De acolo înțepăturile alea care le simțea. De acolo mi arată pe cineva care parcă cu unghiile o zgârie așa pe interior, știi? De acolo mâncărimile care le are câteodată, de acolo scurgerile care le are câteodată. Ok, s-au curățat, le-a trimis. Da. S-au făcut experimente pe ea. S-a reușit ceva? Are vreo hibrid, vreo clonă? Da, s-au reușit, tot îmi vine să zic că au murit de bătrânețe. Wow. Îi percep o umbră atașată de piciorul stâng. Da, este o umbră atașată de piciorul stâng. Acum o destructurează spiritul meu. De acolo și senzația aia de picior amorțit. O percep că tot timpul piciorul ăsta stâng parcă făcea tot posibilul să-l țină drept. Mușchi articulațiile. De ce au fost? Care e cauza pentru care au fost afectate? Congestionare. Se constrânge de fiecare. Frica. Se îngordează în interior. Multă frică. N-aș putea să spun un loc anume pentru că percep chestia asta peste tot. Păi da. Inclusiv la obraj. E ca și când asta o împiedică să zâmbească. Hai să scoatem asta în primul rând, Amalia. Programul, emoțiile astea create de ea de-a lungul timpului, toate undele de formă pe această frecvență din cap până în picioare, declari acum că refuzi să le mai menții, Gabriela, și le elimini pentru totdeauna, le transformi în relaxare, în armonie sau în ce vrei tu, în acceptare, în energii libere, sacrificiu.
I-a scos sacrificiul, durerea, jertfa, bârfa, oboseala, tensiunea, grijile. Um, Acum mă uit că e ca și când se duce mai adânc și scoate ura, mânia, resentimentele, iar judecata, autocritica, neputința, Supunerea. supunerea și nesupunerea o scoate, rezistența la schimbare, Disperare. vinovăția, Da, vinovăția. nu scoate disperarea, vinovăția, tristețea, mila, Da. Fricile de orice fel. Da. a scos fricile, discreția văd că o scoate, amânarea o scoate, disprețul îl scoate, mai mult după de la ceafă spate în jos, vinovăția iar tot de la spate în jos, necomunicarea o scoate din față, din frunte până în jos, neeliberarea o scoate după peste tot, mândria și egoismul am insistat eu să le scoată, De boală, programele de boală. Durere. i-a scos durerea, de boală îi scoate doar din stomac, dar mai are, ele mai menține, dar nu-i scoate altele, nu-i mai scoate, mi-a barat a schimb prea mult. Rezistența pentru ea. la schimbare a scos-o, da? A scos-o, da. Ok. Grijă excesivă. Bun. Nu mai scoate. Bine. Hai să-i curățăm și liniile de potențial de suferință. Pe alungare și pe pierdere în foarte multe. Scriezi acum, Gabriela, pe această linie nouă de potențial curată, luminoasă, pentru că tu ți-ai recuperat toată energia acum și noua frecvență, să creezi tot ce-ți dorești tu, relații bune cu toate persoanele din jur. În primul rând să poți să te ocupi de tine, să te pui pe primul loc, să te armonizezi, să te echilibrezi, să fii în perfectă stare ca să poți să te simtă, să te perceapă și ceilalți, să poți să transmiți această stare și tuturor și să-i determini la schimbare și la acceptarea noilor programe, noilor energii. Da, interesant aici. Așa. Egrigoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor s-au curățat toate dintr-un foc, s-au destructurat. Și încă am stat cu atenția pe linia asta. O să fie despăgubită pentru o chestie. Vine cineva și aduce foarte mulți bani. Da. Mai departe. Chemat persoanele și botezurile și toate alea s-au destructurat, da? Da. Cununiile tot pentru copii. Ba chiar băiatul lui cel mare am văzut în momentul în care spiritul meu a insistat să le destructureze botezurile care le-a făcut ea în numele lor. Am perceput că tot așa la ambii, deci nu doar la unul, la ambii copii e ca și când a desfăcut fiecare aveau cât un nod pe cât un cordon și spiritul meu a insistat să le desfacă nodurile alea după cordon. E ca și când îi bloca în experimentare, e ca și când îi ținea pe loc. Da, pentru că ea când erau mici i-a predat unor sfinți de bună știință. Corect. Și probabil că atunci s-a creat acel nod riguros ca să nu mai poată să desfacă. Corect. Sfinții respectivi erau niște draconieni.
Ce era? Hai că vreau să-i numesc. Sfânta Rita și Sfântul? Sfânta Fecioară. Sfânta Fecioară sau Sfântul Anton? Mi-ai zis ceva și de Sfântul Anton? Nu, da, chiar și eu și de Sfântul... Nu, n-am Ai spus fost? nimic de N-ai Sfântul fost? Anton, Aha. dar am fost devotată Sfântului Anton, da? Toată copilăria m-am rugat. Deși sunt ortodoxă, eu, de origine. La cine se ruga, Amalia? Trebuie să subliniem. Ea, Ea, Nu, la eu cine nu. se ruga? Când se ruga la acești la sfinți? toți. La- La draconienii respectiv, cei care au venit. Așa. Reptilienii erau cu pus în practică, dar sfinții de data asta erau de fapt draconienii, da. Bun, chemați toate persoanele din viața ei, de când s-a născut până acum, prieteni, colegi de școală, de serviciu, de vecini, din familie, care sunt în viață. 2 frați, o soră. Da. Băieții mai sunt în câmpul ei, poate. Nu, Hmm? niciunul nu e în câmpul ei. Ah, da? Cel mic, ultima dată când am măsurat era 10%. Nu mai e niciunul. două Are săptămâni. 16 ani. Mm. E un măricel. Toți sunt karmici. Absolut toți sunt karmici. Basoțul e cel care a lăsat-o însărcinată în viața respectivă. De acolo și repulsia care o simte ea față de el, de acolo și frica care o are față de el, de acolo tot. Ea în ultim... Da. Copiii și frații sunt frații ei din viața respectivă. Deci toți au programele, toți au preluat astfel de șocuri. O mică paranteză, ea zice că n-a mai putut să lucreze de vreo 2 săptămâni radiestezic. Ceea ce a lucrat până acum a fost lăsată, a reușit să obțină măsurătorii corecte, Oarecum da, cu așa când puțină era energie. centrată foarte. Da, când era centrată foarte bine și când făcea din dorința de a ajuta, pentru că pentru copii văd că făcea lucrul ăsta cu devotament maxim. Da, ei reușea. O ajuta foarte mult energia circuitelor, percep. Că dacă ar fi lucrat la liber, de asta mă gândesc. Nu. Că N-ar mulți fi se reușit. străduiesc să facă energetic, dar când ai puțină energie, nu prea ai cum. Fără un ajutor de instrumente, să zic așa. Corect. Deci, iată la ce este folositoare radiestezia și radionica, pentru că atunci când tu nu ești la întreaga capacitate, te ajută cât de cât aceste circuite, nu? Te ajută, depinde de cine e predată și depinde cu cine lucrezi și cum lucrezi. Sigur, cu condiția ca profesorul, să zic așa, să fie curat, liber Corect. și sincer cu tine și să-ți predea conform normelor corecte, sigur că da. Bine, să curățăm Iar cordoanele. soțul, ți-am zis, are Așa. niște influențe draconiene top. Înainte să curățăm cordoanele, tot așa aș vrea să te întreb, Amalia, de unde a venit ea și cu ce scop? E venusiană. A venit aici să fie în ajutorul umanilor, să fie în ajutorul celorlalți, să le ofere iubire, Câte vieți să are? învețe iubirea. Și Are în jur de 678 de vieți. a reușit în vreo viață să-și atingă scopul ăsta? Oarecum da, dar prin sacrificiu. Iată, când venim cu scopuri S-a nobile, lăsat pe ea ca să nu s-a iubit pe ea și i-a iubit pe ceilalți. Deci oarecum spiritul meu spune că da, pot să interpretez că și-a găsit scop și a făcut scop. da. Iată cât de greu ne atingem scopul din cauza influențelor externe care ne cuprind, ne învăluie în această experiență pe Terra. Bun, curățăm cordoane. Frații și surori sunt și ei, zic, destul Am de... spus că sunt karmici toți.
Nu, dar ei sunt destul de nemulțumiți, de nefericiți. Au și ei încărcătura asta, vreau să te întreb. Bineînțeles că sunt. Ți-am zis că sunt frații din viața respectivă. Bine, n-are cum Au să venit răspund cu prin bagajul asta. respectiv. Pe lângă faptul că au venit cu bagajul respectiv, pe lângă faptul că au văzut întâmplarea surorilor, la fel au chestiile astea de nu pot să păstreze nimic. E ca și când tot ce agonisesc pierd. Adică și ei sunt în același programe, nu? Corect. Bine. Așa. Curățat cordoanele. Acum alegi, Gabriela, destructurezi tot ce ai creat greșit, cu gândul, cu vorba, cu fapta, din toate timpurile, experiențele tale față de ei, toate aceste emoții. Acum pentru totdeauna ai încredere în ei, îi eliberezi și te eliberezi, îi respecti și te respecti. Le transmiți informația să-și caute adânc în sufletul lor valorile, să se concentreze pe ei, să-și cheme spiritul, acea parte a lor, cea mai pregătită, cea mai cunoscătoare, cea mai înaltă vibrațional, care să-i susțină, să-i iubească, să-i ajute, să-i inspire. Și tu faci la fel, să facă și ei ca tine, să-și curețe și ei față de tine cordoanele. Și acum alegi să te eliberezi și să eliberezi pentru totdeauna, cu iubire și încredere în ei. Sunt liberi, ești liberă. Te-ai deconectat pentru totdeauna de aceste cordoane. Transgeneraționalul, la fel faci. Decizi acum și aici să destructurezi tot ce ai greșit față de familie pe unde ai trecut în toate viețile și pe care nu i-ai mai întâlnit în viața asta. Să cureți tot acest lanț transgenerațional de toate aceste emoții constructe neplăcute ale tale la adresa lor. Spune-le să facă și ei la fel cu tine și cu toate persoanele, pentru că vor deveni liberi și puternici și iubitori. Să curețe tot ce au creat greșit către toate direcțiile din experiențele lor. Și spune-ne părinții, Amalia niciodată nu s-a înțeles, nu le-a fost benefică relația cu ei. Oarecum părinții și-au păstrat temperamentul din viața respectivă, în care grija lor era să supraviețuiască și mai puțin să iubească. Făceau copii nu din dorință, făceau copii că așa se nimereau. Îi exploatau și profitau de ei. Deci, momentan nu îi percep să înțeleagă prea multe. Mă uit la ei și li se pare ceva normal la cum s-a comportat. N-au conștientizat mare lucru. Nu, se așteptau să primească. Se așteptau să fie ajutați, se așteptau să fie sprijiniți, adică n-au făcut copii dezvolt. Ei au făcut copii că așa s-a nimerit și dacă tot s-a nimerit, să vedem cum profităm de ei sau ce putem să luăm de la ei, cum ne pot ajuta copiii pe noi. Cam așa gândeau, nu? Și gândesc. Îi recunoști, Gabriela, gândirea lor? Da. Așa e, a? Din punctul meu de vedere, da. Așa este, bun. Totdeauna am gândit. Aha. Bine. Deși mi-era milă de ei, era milă, dar așa gândeam. Vezi dacă ai pe undeva mai milă, să o scoți afară, Gabriela, pentru totdeauna, că nu ai nevoie de ea, te trage în jos, frecvențial. A curățat și a tăiat. Foarte bine. Hai să chemăm spiritul tău, Gabriela, să-i spui că ai ales acest moment de conștientizare în această viață și dorești să-ți recuperezi toate părțile tale, să te ocupi de tine, să ai încredere în tine, să te sprijine, să vă integrați și spune să te atingă pe o parte a corpului să vezi dacă percepi ceva, dacă nu, nu-i problemă.
Dacă percep ceva, Gabriela, ne spui. Parcă în mâini, Da, mai mult mâini în și mâna pe stângă. frunte. Foarte bine. Hai să facem acum și conexiunea cu energia pură a Pământului. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie care cresc, se lărgesc, se luminează tot mai mult și se adâncesc în centrul Pământului, unde întâlnesc sfera de energie pură, luminoasă a Pământului, cu care te conectezi acum, Gabriela, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire și respect față de susținerea Pământului, de tot ce ți-a oferit Pământul pentru experimentarea trecută până în clipa de față, experimentările pe care le-ai avut. Și te întorci înapoi vizualizându-te ca un canal de energie luminoasă care îți umple tot corpul până în creștetul capului, toate câmpurile tale, și te încarci cu această frecvență și devii din ce în ce mai puternică, mai sigură pe tine, mai stăpână pe tine, pe corpul tău, pe viața ta. Și din creștetul capului, un alt fascicul de energie, din noua ta frecvență, caută în afara ta sursa pură, frecvența pură a Universului, conștiința universală la care te aliniezi. Da? Frecvența supremă și ordinea, adevărul și dreptatea. Îți cauți matricea originală cu toate valorile tale, capacitățile tale și te întorci în corpul tău. Te reunești cu energia recuperată și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Da, foarte bine. Și echilibrul celor două emisfere cerebrale să se facă amalia, să se îmbrățișeze, să-și propună unificarea, colaborarea de acum încolo, să simtă, să perceapă una alta, astfel încât să poată să lucreze în continuare cu ea ca să se ajungă în echilibrul perfect în viitor pentru totdeauna, să scoată orice undă de formă mai este program din mintea ei, nefolositor, vechi, o amprentă din trecut, oricare. De acum este noua energie, într-o nouă dorință, într-o nouă intenție de a-și crea realitatea singură în favoarea ei, în beneficiul ei și al familiei ei. Extindem energia, curățăm câmpurile și amprentele de pe câmp la fel, le restabilizăm, le dăm după culoare, mărime, formă, care vor constitui protecția ei totală și permanentă de acum încolo, cu încredere în ea, cu iubire, cu respect față de ea și, așa cum are pentru ea și pentru ceilalți, și merge să curățăm spațiul ei din casa în care locuiește. Și toate Da, lucrurile. închide portalul acela în bucătărie. Pe care l-a văzut băiatul? Bun. Curățăm lucrurile, Da. tot ce am înregistrat e acolo, toate emoțiile destructive de pe pereți, de pe lucruri se destructurează, se curăță, se eliberează și sunt pline de o frecvență luminoasă, strălucitoare. Ai mașină, ceva, un alt spațiu de curățat, Gabriela? Da, am mașină, dar Persoană. este, cum să zic eu, e fuori stradă pentru lucru și folosește mai mult soțul meu. Ai tu Adică este pe numele? numele meu, cum ar veni. Aha. Și mașina mică care este pe numele lui o folosesc mai mult eu. Hai să vedem ce se poate curăța acolo. Nu știu dacă se poate, pentru copii nu se poate nimic. Nu? Nu pentru copii, nu. Ok. Percep că curăță jumătate dintr-una, jumătate din cealaltă. Ok. Curte, grădina, acolo unde a muncit ea în A ferma curățat lui. tot ce aparține a curățat. Aha, Tot bun. unde a fost energia ei, tot a curățat. Deci cam peste tot.
Copiii, i-ai văzut ceva încărcați sau cu nevoie de ajutor sau cu ceva, Amalia? Nu mi-au arătat. Programe preluate, ceva? Nu mi-a arătat, dar cu siguranță a preluat tot din câmpul mamei, inclusiv depresia care o avea. Trebuia să o aibă mama, o aveau ei. Au venit în sprijinul ei în viața asta sau au venit ca să regleze niște Și. energii trecute? Bine. Informația l-a transmis-o, da? Să-și caute adânc în sufletul lor, să-și cheme Atunci la spiritul. curățatul cordoanelor. Atunci, da. Bine. Robinetul abundenței, să vedem Acum a început să se deblocheze, dar îi trebuie acțiune, trebuie să facă lucruri pentru ea. Trebuie să trăiască. Asta spune spiritul ei, trebuie să trăiască. Trebuie să se bucure și ea de ea și pentru ea. Da. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 71%. Da, mai are de lucrat. Cu mentalul. Cum te simți, Gabriela? Ai perceput ceva? Schimbare în corp? O stare, ceva? Emoțional, mental? Stare de bine și la început, când a început Amalia să vorbească, să-mi spună de toată partea stângă, a intrat în trepidație puternică. Și s-a liniștit? Da, numai că îmi simt mâna stângă, parcă mă ține cineva de mână. Spiritul. Atunci am perceput bine, adică m-am și gândit că este. Acceptă-i colaborarea, spune că îl iubești, să te sprijine, să-ți dezvolți iubirea. Așa. Bun. Așa, ce ai mai simțit? Da, deci am simțit ca un fel de energie continuă. În mâini, în corp, în special în mâini, în brațe. Foarte bine. Metabolizare câte zile are? 4 zile. Oh, ești rapidă și iată ce repede ai conștientizat anumite informații. E fluxul mai puternic. E fluxul mai puternic. Aha, ai făcut fluxul mai puternic. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai. Da, bineînțeles. Gabriela, mulțumim frumos. Ne deconectăm.